cei care au călcat în picioare votul românilor din 6 decembrie, cei care au uitat promisiunile imediat ce s-au văzut la putere, astăzi îți la atac în numele democrației. Să nu uităm, în timpul pandemiei, tot ei pregăteau vaccinarea obligatorie din 6 în 6 luni. Ne spuneau clar, dacă nu te supui, pierzi tot. Copilul, munca, școala, viața socială. Românii erau împinși spre excludere, tratați ca niște oameni fără drepturi în propria țară. Toate cele 4 partide au fost de acord, toate, fără excepție. Adevărata unitate națională a fost unitatea în abuz, în ticăloșie, în trădare. Dar într-o vreme de frică și trădare a fost un om care a ales să fie cu poporul. George Simion. Nu cu promisiuni, ci cu fapte. Nu din birouri, ci din mijlocul oamenilor. Astăzi, România are nevoie de un președinte care n-a uitat, un președinte care știe ce a suferit acest popor. Un om dintre noi, unul pentru noi. George Simion, președintele care luptă pentru români. Alege curajul, alege dreptatea, alege România.